Te salut! Sunt Patricia, sunt talent și leadership coach și astăzi vreau să vorbim despre cât este de important pentru un coach să aibă o comunitate puternică în drumul său spre succes. Motivul numărul 1, sprijin nelimitat. Și coachii au nevoie să știe că nu sunt singuri în provocările lor. Motivul numărul 2, învățarea continuă. Într-o comunitate înveți mereu. Poți să-ți împărtășești experiența și să primești în schimb idei prețioase de la ceilalți lideri în coaching. Motivul numărul 3, inspirație și motivare. Comunitatea te poate inspira și motiva să-ți depășești limitele și să visezi să atingi obiective remarcabile. Comunitatea face diferența. Așadar, dacă dorești mai multe idei și sfaturi pentru dezvoltarea ta ca și coach, dă-mi follow acum și voi reveni cu mai multe videouri despre comunitate și coaching.